mai larg. Firea în care am crezut, pentru ce m-o fi vândut. Mai naște-mă, Doamne, odată, uși dă-mi altă soartă, dacă nu fă o minune, să se întoarcă iar la mine. Inima mă doare. Arată inima! Doamne, inima din partea dreaptă. Eu dacă îți pus o sticlă în cap, e somn. La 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 la. Ai dat lui Gheorghe să-l lăsi până. Iubire! Munteanu Gheorghe!